Bă, îți dau flood. Mort. Da, în flood. Dă unde mergi cu aia. Mort încă unul. What the Am tap, am fuck, dat GG, coaie. Nu mare ca să-mi iau, Trevor? să-mi iau carabină specială și... Mort. Mort. Băgate și pula în gât. Mort. Lasă-mă cu aia. Mort. Am făcut 3. Mort. Ce mă ură ăsta? Mort. E și 16. Mort. Bă, știi au ceva albă? Mort. Pe toți la haine. Mai sunt la WC-uri cu noi. Ce veci? Mort. Haine, unul. Scos un alba mică. Urca! Încă unul scos alba mică. Nu. Hai să-mi bat pula. Scos unul haine? Mamă! Ia uite și pe albanez. Mort. Mă.